Hai. Oh. Apoi! Am dat seama că te filmează. Hai că nu știu să joc bine. Dă să văd. Da, unde asta? Pune de la care ți-am pus eu. Hai să văd dacă Hai, filmează pune că bine. filmează. Filmează cuvântul meu. Da să văd dacă filmează bine. Hai să o pează. Filmează, prea frumos te vezi. Hai, pune muzica alaltă. Să mori, am zis. Da, așa. Dar nu trebuie să deja numai. Care? Pune melodii de alea frumoase. De alea cu manele. Sorry, fala. Sorry. Hai că-ți punem melodii criminale. Adică sunt babe, zării. Hai, închide aia că-ți pune o manea cu fără salam. Asta e mie, stai să vezi, stai. Stai să dau mai tare. Da, știi că da. Ce știi? Mă, faină asta și e. Nu lăsa eu așa. Nu lăsa eu. Bani. Dar nu nasează cu tale cum nasează țigane. Așa. De la Sandro Per. Oh. Nu pot să joc cum scriu așa, să fac prostii, urât, dă. Ce? Hai, dă-ți. Haideți să mă uităm, să vedem cum o filma. Arde tu la. Dar las că vezi după aia, vezi, după ce mi-am Nu, lasă, am un să văd, am un... Stau, să-i dau stop.